Salutare tuturor! Am continuat cu episodul, am terminat casa, ia uitați-vă. Și vreau să mă culc să vă arăt ceva. Am găsit, în timp ce minam, am găsit diamond. Și să vă arăt și vouă. Să vă confirm. Ia uite, stați să le iau tot cu mâna. Trage pe zombie porcul. Hai, lăsați porcul. Ia uite acolo și... Mama, vezi așa să văd că diamond este. Ia uitați. Doar 3 de un pickaxe, frate. Sunt mai multe. Ia! Iuhu! Dai, dar nu vine să cred. Mama mea. Iuhu! Am găsit diamond. Un steak. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Iuhu, diamond am mâncat. Caută în magazin pachetele ediție limitată Jacobs Crănânt cu condimente pentru câte alături de cei dragi de mici campionii lui Jacobs. Aici o să încheiem episodul nostru.